Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou episod din Minecraft. Așteptăm aici și să încarci. Și mă enervează un lucru. Pentru că eu mi-am făcut un skin, da? Mi-am făcut un skin și a dispărut. Uite-mă. Asta vreo 15 minute să-l fac. Plus, mi s-au șters toate hărțile. Toate hărțile care le-am făcut înainte. Cu Minecraft, Apocalipsa, Zombie, Casa Viesurilor. Toate mi s-au șters. Și mi-am făcut iarăși eu o hartă asta. Celălalt am mai testat live-uri de pe TikTok, dar n-a mers niciunul care l-am văzut. Bă, dar nici măcar unul. Și să vă arăt cât de faină e casa asta. Proced. Așteptăm să încarce și na. Să sperăm. Revenim când se încarcă. Mi se pare că se încarcă acum, cred. Tu bag eu world fiind a bug, plase tel, se bugs. Don't do crashing back. Nu știu ce înseamnă. What? Așa bun. Deci stai să vă arăt casa de afară. Uitați-vă, deci asta e casa de afară. Așa arată. Practic casa de afară. Acolo și ai soba. Deci să dăm volum mai tare. Iar asta e casa. Da, pe aici și-am făcut-o eu. Fain. Iar aici este un fel de debara. Aici și avem rezerva de băutură pe câțiva ani. Rezerva de băutură. Vine. Vodcă. Dar și vorbești. Fuică. Iar aici așa avem soba. Practic aici e soba. Aici. Nu e cea mai reușită sobă din lume, dar na, pentru mine e faină. Iar aici așa avem bucătăria. Aici e bucătăria. Aici așa, na, am pus eu itemii pe acolo, așa, da, toate alea. Și na. Hai să ne dăm pe survival și na, practic nu știu ce să facem pentru că casă am. Na. Survival. Armură, am puțin armură. Hai să-mi iau itemele. Asta. Ba nu, de asta n-am nevoie. Și na, lemn. Asta e pentru, cum se cheamă, becul de afară. Pentru ăla, pentru ăsta. Și chiar... ce faci? Trage. Rar ți-ar fi tu de bulangiu să fii... Ăla, tu cât ai tu mi cer, mă? Iar acum urmezi tu. Ok. Stai să văd ce mi-ai dat. Nu e așa de rău. Poate nu știu să prind și eu. Căluțul. Mă, căluț, mă, dar ce-i faci? Hai să iau căluțul. Căluț. Becal. Bă, n-am vrut. Bă, stop. Vine după mine mai repede. Da. Vii? Hai odată, mă, țigan. Că te dau la... Mă, de fapt, tu ești cal român, da? Iar tu, dacă nu stai cu mine, te dau la țigan. Sau, doamne, tu știi ceva? Tu ești cal țigan. Tu ești un cal țigan. Și dacă nu stai cu minte, te dau la român și ăia sunt în stare să te spele cu apă și săpun. Și nu cred că vrei asta. Să sperăm că nu va veni în casă după mine.
Bă, să nu intri în casă, bine, ok? Bun. Hai să-i facem și noi ceva aici, așa, după... La unde să-i fac? Că nu mai am loc, că de asta edităm mai casa. Stai că-i fac aici, așa, cotețul lui. Bă, aici așa aveai statul, înțeles? Sper că ai înțeles. Bine, bravo. Bam, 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 bam. Marș, mă, dă-te mai încolo, că mă enervez. What? Ce naiba? Cum l-am pus, bă, aici? Mă, vrei să te dau la români? Vrei să te speli cu apă și să pun? Dacă vrei să te speli cu apă și să pun, na, te dau. Bă, da, mă enervez, bă. Sincer zic. Hai, stai, că se sparg ușor astea. Stai că ți-l fac o leacă mai mare, zi mersi. Bă, dar nu te mai băga așa de tare în sufletul meu. Ferărturical. Îmi trebuie mie, ca... Vezi că te omor. Dacă mă enervez. Dar da-te, mă! O, salut! Ce măgar bun. Bă, măgarul ăsta e mai deștept ca tine. Hai, treci încoace și vine să te leg aici. Și acum așa, what? Vine să iau și măgarul ăsta, că de ce să... Măgar, să stai acolo, bine? Mă duc să aduc porțile. Să punem astea acolo, să iau porțile. Porțile. Că na. Punem porta acolo. Poartă pusă. Și după îi punem șa la cal. What the hell? Bă, dar stai o dată așa cum te pun. Așa bun. Dar oare cât din asta îmi trebuie pentru așa? Deci, am înțeles. Am înțeles. Dar n-am înțeles unde-i șaua. Stai că mă dau pe creativ. Eu șaua și după mă dau pe survival. Așa să facem, nu știți voi. Stai că nu mai am nevoie de asta. Șasadele. Armuri de fier la cal. Salut! Stai să iau și câteva mere. Da, eu mai târziu. Mă cal de căcat. Treci un coace, trebuie. Că mă enervez. Dacă mă enervez, te omor. Ha? Bă, tu vrei să te omor? Bă, dacă tu chiar vrei să te omoră, stai că-ți dau mere. Dar unde sunt merele? Asta e faza. Stai să văd aici, bun. Opa, acum vii la mine, Ped. Bine, că ți-a dat mâncare. No, acum trebuie să mă iubești. Mă, dacă eu îți mai dau o dată și nu mă primești, omor. Așa, bun. Așa credeam și eu. Să-ți pun și armura, să-ți mai dau câteva mere. Stai, vin încoace. What? Ok. Dar stai să iau un chest, să-i pun mere. Unde-i bă chestul? E chestul vieță. Îi mai iau câteva mere. Un stel de mere. Punem chestul la intrare. Fix acolo și punem merile. Bă, ca să ai și tu de unde mâncat, că tu ești mâncăciosul suprem. Îmi pariu. Și cam atât cu acest episod, papa. Am zis papa.